Bună seara la toți fanii mei care mă urmăriți. Vreau să vă spun că n-am mai suportat cu patroana și cu toată șatra să mai stau în apartamentul ei și m-am mutat în alt apartament care cineva m-a ajutat să mă mut în alt apartament ca să pot să filmez și o telenovela mea. Eu n-am cum să renunț la contractul cu Cristi pentru că vrea toată șatra. Îți dai seama, eu sunt dragoste interzisă între mine și Cristi. Și oricum, telenovela mea știu că e interzisă la toată șatra. Și eu ce era să fac? Trebuia să mă gândesc la o variantă. Am sunat pe o prietenă și m-a ajutat prietena mea. A zis, Olga, dacă tu vrei să fii independentă, te ajut să închiriezi un apartament pentru 2-3 zile, să te gândești ce ai de făcut cu telenovela ta. Și a zis că e fana mea și că vrea să mă ajute. M-a ajutat și uite, a pus în apartament. Aici o să mă gândesc că ăștia 2-3 zile o să filmez aici la apartamentul ăsta unde mi l-a făcut cadou de închiriat o prietenă, pentru să văd ce am de zis. Trebuie să-l sun pe Cristi să vină aici să decidem ce avem de făcut de acum încolo. Îți dai seama, n-am cum să dau faliment la telenovelă. Îți dai seama, fanii zice că nu sunt de cuvânt, eu vreau să fiu de cuvânt, eu trebuie să merg înainte cu telenovela mea. Și așa am luat o decizie să fiu de acord cu prietena mea, să mă gândesc ce am de făcut, să filmez telenovela. Da. Și vreau să vă spun că sunt bine aici unde sunt, o să mă gândesc ce am de făcut. O să mai filmez după aia.